Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi doresc să aduc mai multe clarificări legate de acest mare tamtam creat în jurul noului pământ, despre care toată lumea trâmbițează și anunță ca și când este un eveniment viitor, ca și când se va întâmpla pentru mase mari de oameni, ca și când va fi săltată în conștiința întregii umanități, etc. Ei bine, ca să înțelegem orice lucru despre care se vorbește, trebuie să ne clarificăm mintea și să mergem la originile acestui termen, da, de nou pământ. Unde a apărut el prima dată? Acesta nu este un concept al spiritualității New Age din zilele noastre, nu este un concept al sfârșitului calendarului maiaș din 2012, nu este niciun concept al revelărilor spirituale în urma libertinajului anilor 70, da, când apăruseră petrecerile rave și toată lumea fuma iarbă, ci este de când există Biblia. Da? Pentru că noul pământ apare pentru prima dată menționat în Biblie, vă spun și capitolele, apare în Isaia, capitolul 65, versetul 17 și în capitolul 66, versetul 22, tot Isaia. În cartea 2 a lui Petru, capitolul 3, versetul 13 și Apocalipsa, capitolul 21, versetul 1. Acest nou pământ este asociat în zilele noastre ca și când ar fi o transformare mare care va veni asupra noastră. Unii chiar cred că este un nou pământ pe care se vor îmbarca unii cu navele spațiale cu rachete, alții cred că se va pogorî Iisus de undeva din cer cu parașuta și alții se vor înălța de jos în sus către el și se vor întâlni în ceruri, fenomen cunoscut ca The Rapture. Alții consideră că se va crea pur și simplu o aură eterică în jurul pământului și că unii, doar cei care nu vor mânca carne și care vor bea doar sucuri, vor reuși să-și transforme corpul într-un soi de efemeridă, un soi de nimfă din aceasta din care se vor transforma precum libelulele. Da? Ei bine, nu este adevărat. Nu este un nou pământ. Pământul va rămâne același. Oamenii pe care îi vedeți în jurul vostru vor fi aceiași. Saltul care se produce este un salt în conștiință. Iar acest lucru nu poate fi stabilit temporal de nimeni. Nu poate fi țintuit ca o dată în calendar, la data D va veni, la data X se va produce. În anul 2017 se va produce, în anul 2030 se va produce. Nu poate fi stabilit în timp. De ce? Toate aceste răspunsuri le vom găsi în Biblie și vă voi spune mai întâi câte puțin despre originea cuvântului, evident, da? Noul pământ. Biblia, după cum știți, este creată în două părți. Vechiul Testament, care este în ebraică, Noul Testament, care este în greaca veche. Având în vedere că avem acest termen atât în Vechiul Testament cât și în Noul Testament, este ușor de înțeles prin prisma limbajului. Știți foarte bine că ambele limbi împrumută gematria, nu mai are sens să explic, fiecarei litere îi corespunde o valoare numerică, deci limbile astea au o conotație sacră, ele cuprind cifre și litere deopotrivă și o mare putere în fiecare literă enunțată. Pentru varianta care apare în Apocalipsă, da, adică Noul Testament, se folosește cuvântul din greaca veche, kainos, pentru termenul de nou. Da? Termenul de nou din limba română, în greaca veche, are două cuvinte care pot fi întrebuințate. Fie se folosește neos pentru varianta temporală, da? Din perspectiva temporală, adică pe o axă temporală tot ceea ce este la început este mai vechi, ceea ce este spre sfârșit este mai nou. Da? Și totodată este folosit și cuvântul kainos, care se referă la diferit în natură, da? Se referă la o nouă natură, cum ar veni, și nu are legătură cu temporalitatea sau cu axa timpului. Ei bine, fix termenul acesta este întrebuințat în Apocalipsă, este folosit termenul kainos pentru noul pământ, adică este un pământ transformat. Și acest termen de kainos este folosit în general cu o conotație pozitivă. Deci această transformare nu este una în rău, ci este una în bine. Cu alte cuvinte, eu vă spun că este un pământ evoluat, dacă vreți, este o evoluție, este o schimbare sau o deschidere mai mare a percepției, este viziunea mai largă asupra întregii perspective a umanității, dacă vreți. Practic este omul care a deschis ochii, este lumea omului trezit. De ce insist asupra acestui cuvânt? Pentru că ambele cuvinte, neos și kainos din greaca veche, care desemnează termenul de nou, sugerează necunoscutul, neașteptatul,
și minunatul, da? Minunatul, mirobolantul, magicul, dacă vreți. De ce subliniez aceste aspecte? Pentru că toată lumea vă va bombarda cu noul pământ va veni când nu știu ce conjuncție astrală se va produce. Va veni dacă, va veni când. Nu există nicio precondiție pentru venire, pentru că conotația acestui cuvânt înseamnă neașteptat. Nimeni nu va ști ora sau ziua la care eu voi veni, spune Dumnezeu în Biblie, da? Așa că asta înseamnă că evenimentul acesta se produce în mod neașteptat, este prin căi misterioase, necunoscute, adică nu vom putea percepe la nivel conștient, ci doar la nivel inconștient. Inconștient înseamnă necunoscut, nu cunoaștem, nu vedem. Dar aici se află programele noastre, aici se află condiționările noastre și de aici se află tot sistemul de operare pe baza căruia noi funcționăm aparent conform deciziilor noastre în lumea materială. Ei bine, iată, acest termen ne relevă deja foarte multe despre acest nou pământ. Va fi o transformare minunată a pământului pe care existăm cu toții, deci nu este un pământ nou, nu se înnoiește ceva, cernoziomul, straturile, habar n-am, straturile geologice, arheologice și așa mai departe, ci pur și simplu este același pământ, dar oamenii vor trăi într-o mentalitate de transformare cu o deschidere mai mare a percepției, vor avea o vedere mai clară, vor naviga mai ușor prin viață, da? Și vor fi totodată purtați lesne de necunoscut. Ce înseamnă să fii purtat lesne de necunoscut? Marea majoritate a oamenilor se tem de necunoscut, da? A fi purtat lesne de necunoscut înseamnă că nu mai ai frică. Și aici vreau să fac o mini paranteză. Omul în general nu are frică de necunoscut. Omul are frică de lucrurile pe care le cunoaște deja. De ce ți-e frică de necunoscut dacă nu cunoști ce este? Dar ție frică de ceea ce ai cunoscut și s-a dovedit a avea consecințe negative pentru tine. Gândiți-vă puțin la acest aspect și veți înțelege de ce vorbesc așa. Păi, practic, ți-e frică să mergi pe o alee întunecată, nu pentru că este frică de necunoscut, pentru că ți-e frică că ai văzut în filme că cineva îți poate da cu bâta în cap, da? Ți-e frică pentru că cunoști că ți s-a întâmplat ceva în trecut. Deci, ție frică de ce ai cunoscut, nu de necunoscut. Ei bine, haideți să mergem mai departe. Aș fi vrut să vă citez tot capitolul Isaia, dar mi-au ocupat foarte mult timp și există versiuni ale Bibliei care vorbesc, spre exemplu, despre niște Dumnezeul Gad și cupa pentru menii. Și mulți oameni nu o să înțeleagă ce înseamnă aceste lucruri. Eu am luat, prin urmare, câteva consecințe ale citirii acestor capitole pentru voi. Dacă vreți, derulați materialul la început și citiți acele capitole pe care eu le-am subliniat. Ei bine, ce putem înțelege strict din această descriere a noului pământ și referire la capitolele din Biblie menționate? Putem înțelege următoarele, da? Deci, va veni la un moment neașteptat, asta înseamnă că fiecare va avea un timp al său în care această transformare se va produce, da? Această transformare se va produce personal, nu la nivel de colectiv, nu la nivel de conștiință colectivă. Iar dacă se va produce în mine, în mod clar, voi proiecta acest lucru asupra întregii realități și voi avea senzația că s-a produs un salt în conștiința universală, da? Pentru că dacă eu m-am transformat, voi vedea transformarea sau voi vedea doar oamenii transformați. Mi-am înlăturat lentila prin care vedeam doar negru și acum încep să văd lumina din interiorul tuturor oamenilor. Este momentul în care începeți să-i percepeți pe cei din jurul vostru ca foarte ușor de tolerat, da? Spre deosebire de perioada anterioară în care erați foarte încrâncenați. Ei bine, asta înseamnă practic că acest timp neașteptat este un timp personal pentru fiecare dintre noi. Când apare acest timp personal? Apare atunci când noi ne-am desăvârșit codul secret sau alfabetul interior prin care să putem decoda ceea ce Dumnezeu ne comunică în continuu pe nenumărate voci, da? Unde ne comunică Dumnezeu? În subconștientul nostru, acolo unde spuneam eu că se află Sfânta Sfintelor, pentru că Dumnezeu îți ascultă rugăciunea care vine din Sfânta Sfintelor. Atenție, niciun om nu avea voie să intre în Sfânta Sfintelor, da? Este menționat în Biblie. Ce înseamnă că niciun om? Nimic cunoscut, nimic din sfera conștientului nu poate intra acolo, ci acolo intră tiparele gândurilor și acțiunilor tale. Ce înseamnă tiparele gândurilor și acțiunilor tale? Dumnezeu nu ascultă ceea ce tu spui din buze, dăm, Doamne, bani, dăm, Doamne, bani, dăm, Doamne, bani. Dar în viața reală, deși ai un credit la un apartament, te duci și îți cumperi un iPhone 14 pe care nu ți l-ai permite și practic singur te autosabotezi și îți scurgi banii pe alături fără să te concentrezi pe
obiectul principal care te-ar scăpa din chingile sclaviei, din chingile datoriilor, da? Dacă eu am datorie la apartament, trebuie să-mi achit datoria la bancă, spre exemplu, atunci îmi înfrânez toate poftele mărunte, hai să-mi plătesc o dată rata ca să mă eliberez, să aibă loc acest exod, iar apoi voi avea eu timp să-mi cumpăr și alte lucruri. Dacă telefonul, până la urmă, dacă eu nu sunt inteligent, nici telefonul inteligent nu-l voi putea utiliza inteligent. Așa că iată că foarte mulți oameni se autosabotează neștiind ce fac. Și Dumnezeu nu ascultă rugăciunea, dăm, Doamne, telefonul, dăm, Doamne, telefonul, ci se uită la acțiunile tale. Ce faci tu? Dăm, Doamne, bani, da? El se uită la ce faci tu. Și tu ce faci? Tu toată ziua arunci cu bani în stânga și în dreapta și nu-i prețuiești și nu-i valorizezi și nu știi să-ți cumpătezi energiile și nu ai satisfacție cu propria ta viață. Și atunci îți dă motive de mai multă insatisfacție, până când, la un moment dat, vei claca. Și când vei claca, vei avea posibilitatea să începi să auzi primele sunete din alfabetul cu care Dumnezeu îți comunică. De aceea, oamenii care l-au văzut prima dată pe Iisus, se spune că prima dată îl vezi pe Iisus în iad. Abia atunci când ai coborât în noaptea neagră a sufletului, când te confrunți cu o mare durere, o mare angoasă, ai ajuns la capătul puterilor, atunci se arată cele mai colorate și vii lumini ale divinității în interiorul vostru. Da? Pentru aceia dintre voi care nu știu despre ce vorbesc, în detaliu codul secret al Bibliei sau limbajul ramurilor și veți înțelege că întreaga voastră experiență de viață și toată durerea cu care voi ați înaintat cu dificultate se va dovedi un limbaj tăinuitor și sacru cu care veți putea auzi cu adevărat mesajul divin. Deci, am lămurit acum care este timpul, da? Timpul nu-l poate stabili nici cel mai mare proroc al acestei lumi. Timpul va fi atunci când tu ți-ai desăvârșit limbajul, când demonstrezi că vrei cu adevărat să-L auzi pe Dumnezeul adevărat. Totodată, ce se întâmplă cu acest nou pământ, da? Cu acest nou pământ, practic, am demonstrat prin termenul de kainos că are loc o transformare, o metamorfoză, un salt în conștiință, adică o schimbare a percepției tale. Ce înseamnă schimbarea percepției tale? Că nu mai gândești în termenii vechi, că ți-ai creat noi sinapse neuronale, că poți vedea mai deschis, mai clar realitatea și nu mai vezi obturată doar prin unghiul tău limitat, din care erai obișnuit să-l vezi prin prisma condiționărilor tale mentale. Da? Practic, ce înseamnă această deschidere a percepției sau transformare? Înseamnă schimbarea căilor, care reprezintă termenul modern pentru căință, dacă vreți. Pentru că oamenii nu știu ce înseamnă să te căiești. Nu înseamnă să regreți că ai făcut ceva, ci să privești în trecut, să-ți observi greșelile, să vezi că greșelile au fost cel mai mare dascăl al tău și să înveți din ele. Dacă te uiți mereu în trecut și îți faci obiceiul și înveți din greșeli, pasul următor îl vei călca mai sigur. Asta înseamnă evoluție. Zdup, zdup, zdup și înaintezi, da? Dar cel care nu-și privește greșelile din trecut, nu vede cât de mult s-a căcat pe el, în pandemie și cât de mult a cedat tuturor crizelor și urlăturilor de la TV pentru a băga în el tot felul de substanțe, nu va ști că Dumnezeu este puterea și slava divină în care să se încreadă, da? Haideți să mergem mai departe. Deci am demonstrat până acum care este practic sosirea, că este una neașteptată. Timpul, practic, este neștiut, nu poate fi determinat, se întâmplă la nivel personal. Ce se întâmplă? Se întâmplă o mare metamorfoză și acum Biblia, în capitolul Isaia, lămurește care vor fi oamenii care nu vor îmbarca în această nouă transformare. Și, bineînțeles că și aici arată foarte multă îngăduință. Vă rog frumos, citiți voi integral capitolul Isaia, da? Capitolul 65 integral și acolo veți vedea termenii pe care eu îi voi enunța acum. Practic, cine dispare? Dispare neamul care nu cheamă în numele Domnului, adică cei care se închină la oricine altcineva decât la Dumnezeu, care cred și cedează tuturor informațiilor media, care se lasă duși de spiritul de turmă, de avalma în stânga și în dreapta, fără să se oprească în loc și să discearnă, adică să facă uz de singurul dar pe care Dumnezeu le-a dat și anume liberul arbitru, da? Deci aceștia sunt primii, cei care nu cheamă numele Domnului. A doua categorie de oameni care nu se vor îmbarca,
Cei care umblă pe calea rea în voia gândurilor. Ce înseamnă calea rea în voia gândurilor? Gândurile știți că se nasc și trec, se nasc și trec. Îmi vine un gând răutăcios, îmi vine să-l strâng pe unul de gât, acum te dedai fiecărui gând care îți vine în capul tău? Nu. Dacă nu ai discernământ, te vei deda gândurilor rele. Îmi vine să o bârfesc pe aia, lasă că îmi vine să-i fac lui ăla nu știu ce. Da? Sau te pompează cineva și tu faci spume la gură fără să te întrebi dacă ăsta a avut dreptate sau nu cumva a avut un unghi de vedere părtinitor. Ei bine, ce înseamnă că te dedai gândurilor rele și umbli pe calea cea rea? Înseamnă practic că umbli inconștient, că nu pui la îndoială, că nu încerci să-ți faci propria ta judecată, propria ta părere. Indiferent câte păreri vor exista în lumea asta, oprește-te și spune: eu ce gândesc, eu ce simt de fapt, și fii în armonie cu ce este în interiorul tău, da? Și distinge adevărat și întotdeauna gândește-te că în orice problemă există două părți participante și nu asculta o versiune fără să o asculți și pe cealaltă, da? La punctul 3, alte persoane care nu se vor îmbarca în acest nou pământ. Zice în capitolul Isaia: aducătorii de jertfe care ard într-una tămâie pe munți, da? Ei bine, cine sunt acești aducători de jertfe care ard întotdeauna tămâie? Sunt oamenii care sunt absorbiți mai mult de ideea de ritual, mai mult de ideea de plecăciune, pupare de moaște, numărare de rugăciuni în gând, dar spune rugăciunea din buze, și care nu se încred în Dumnezeu. Deci, eu am avut un cățeluș, aici fac o paranteză, veneau cățelușele pe lângă el era disperat după ele când acestea erau în călduri, dar știți că cățelușele fac pișul pe un fir de iarbă și masculul își dă seama de acolo dacă cățelușa este în călduri sau nu. Câinele meu mirosea atât de mult firul de iarbă că nu vedea că cățelușa, pardon cu virgulele de rigoare, era în spatele lui și îl mirosea. Atât era de absorbit și enamorat de mesajul pe care îl lăsase aceea în iarbă, că el nu se bucura de cățelușa reală, în loc să se ducă să se joace cu ea, să caute să se împerecheze cu ea, da? Pur și simplu el era mai mult îndrăgostit. Sunt ca oamenii aceia care sunt îndrăgostiți de ideea de îndrăgosteală mai mult decât de cea de a avea o relație concretă, reală, palpabilă cu cineva. Ei bine, aceștia sunt acești obsedați de ritualuri. Ei vor căuta tot timpul tratamente, terapii, cabinete, ritualuri, pentru că le este frică de fapt să admită cine este Dumnezeu. Dar nu ritualul este important, ci este să-L vezi pe Dumnezeu. Și cum îl vezi pe Dumnezeu? Fiind, existând, bucurându-te de viață. Bucuria ta este rugăciunea lui Dumnezeu, pe care o dai lui Dumnezeu, da? Așa că aceștia sunt ritualiștii, da? Sunt cei care sunt obsedați ca icoana aia să stea cu fața spre sud, aia să stea cu fața spre nord, lumânarea nu se pune așa: mamă, trebuie să mă treci pragul ca să pot să-ți dau de pomană, că mai am eu vecini dintre ăștia care îmi fac împărtășanie și nu înțeleg că dacă dai, dă-l, Doamne, iartă-mă din tot sufletul, și nu mai sta să vezi cum îl primește omul ăla și ce cuvinte a spus, da? Așa că aceasta este a treia categorie de oameni care nu intră. A patra categorie, zice, sunt cei care locuiesc în morminte și petrec noaptea în peșteri. Asta nu înseamnă că sunt toți contele Dracula. Ce înseamnă asta? Pentru că fiecare cuvânt din Biblie are o conotație, spuneam eu că este un cod. Ce înseamnă a locui în morminte? A fi mort, da? A fi mort. Ce înseamnă a fi mort? Este cel care trăiește mort pe dinăuntru, cel care nu și-a ascultat niciodată voința, cel care face mereu pe placul celorlalți, cel care este tot timpul tras de acest spirit de turmă, în spiritul de turmă, da? Este cel care întotdeauna spune ce se spune. Este cel care spune: eu nu țin cu Trump pentru că toată lumea nu ține cu Trump. Este cel care spune: eu nu fac aia pentru că toată lumea nu face aia. Dar care nu a pus frână, domnule, să spună: da, stai, domnule, eu ce cred? Sau stai, domnule, mie chiar îmi pasă de treaba aia, da? Acesta este omul care este mort pentru el însuși. El nu-și trăiește muzica lui, ci dansează țonțoroiul pe melodia altora. Și ce înseamnă cei care își petrec noaptea în peșteri? Sunt cei care... Ce înseamnă a-ți petrece noaptea în peșteră? Peștera este un loc întunecat. Cei care orbecăie, cei care nu văd calea, cei care nu își văd talentul, cei care nu își găsesc lumina proprie, care stau în întunericul propriei lor minți, da? Mergem mai departe. A cincea categorie de oameni care nu intră, tot în capitolul Isaia 65, care zice, și aceștia spun așa, și stați să citesc aici: așa zice Domnul, că atunci când... Și zice: și care ziceau: dă-te înapoi, nu te apropia de mine,
căci eu sunt sfânt față de tine. Ce aspect important, sunt sfânt față de tine, este cel care se compară cu tine, cel care are noțiunea de superioritate. Eu am găsit o tehnică unică în lume pe care niciun alt psiholog nu a găsit-o. Da? De când în când îl mai scot pe Don Pedro, așa în lesă. Sau eu sunt iluminată, dar tu, dragul meu, ai nevoie ca în urma cursului pe care eu îl vând să ajungi iluminat. Da? Sesizați, da? Este cel care se pune pe notă de superioritate. Spuneam eu că cei care sunt cu adevărat luminați sunt în rând cu lumea, nu sunt deasupra lor. Și cel din voi care va fi cel dintâi, acela să se facă cel din urmă. Liderii adevărați conduc din spate, da? Se pun cot la cot cu oamenii și lucrează. Ei bine, acela care spune eu sunt sfânt și se bate cu pumnul în piept, acela nu va intra în împărăția cerurilor. În noul pământ, pardon. Și a șasea categorie, conform acestui capitol, este cei care puneți masă norocului și umpleți pahar în cinstea sorții. Pentru că în Biblia pe care o am eu în versiune, scrie așa, zice la versetul 11, și voi, cei ce ați părăsit pe Domnul, care ați uitat de muntele meu cel sfânt, care întindeți masă pentru Dumnezeul Gad și umpleți o cupă pentru menii. Gad nu e în engleză, este Gad, da? Dar aceștia sunt termeni, bineînțeles, din ebraică, care sunt traduși de fapt ca noroc și ca soartă. Deci cei care puneți o masă norocului și umpleți pahar în cinstea sorții. Ce înseamnă asta? Cei care se lasă purtați de toate direcțiile. Practic ați văzut că din cam toate aceste detalii menționate în Biblie, reiese omul care se lasă dus prin viață, se lasă purtat de propriile sale programe repetitive pe care le-a moștenit de la părinți de toate tiparele și umblă bulversat prin lume neavând o părere a lui. Da? Este omul care n-a renăscut în el, nu s-a transformat din stadiul de nimfă în libelulă. Este cel care crede în continuare că e un vierme, da? Nu pune efortul să-și împletească propriul cocon din fire de mătase, să intre înăuntru, să treacă, să se chinuiască, să suporte consecințele a ceea ce este rău în el și să vadă că răul și binele din interiorul lui îl fac întreg și că știind care este partea rea din el și stăpânind-o pe aceea, reușește să manifeste binele în lume. Da? A nega răul din tine nu te face iluminat, dragă om spiritual, da? Ci cei care vând această spiritualitate falsă doar de pozitivitate, ei reprimă și cu cât reprimă, acel monstru devine o dihanie. Da? Și la un moment dat va izbucni în viețile lor fără să fie o profeție din partea mea. Este pura logică psihologică. Da? Așa că prefer în locul unui înger care vede cu un singur ochi, prefer un corp întreg, jumătate înger, jumătate demon, care conlucrează ca cei doi sfinxi din cartea Faetonul și care trag cu mai multă forță înainte. Da? Deci, aceștia sunt oamenii, practic, care sunt tot timpul rătăciți. Sunt oamenii care pun masă norocului și umple pahar în cinstea sorții. Sunt oamenii care sunt neasumați, irresponsabili și care, pur și simplu, nu vor să conștientizeze că responsabilitatea întregii lor vieți ține de ei. Sunt cei care se duc la constelații, care vor să dea vina pe lume, care vor să dea vina pe guvern, care vor să dea lumea pe strămoși, pentru că ei, vai de mine, sunt atât de răniți. Nu, domnule, ce faci tu acum? Cum îți plătești tu facturile? Cum îți rezolvi tu relațiile? Totul începe prin tine. Păi, mă spăl de dimineață, mă spăl pe dinți, mă spăl pe față, mă îmbrac și mă apuc de treabă. Da? Și încep să lucrez cu mine. Asta este toată taina. Ei bine, citiți voi pe de-a întregul capitolul Isaia. Cu alte cuvinte, pe scurt, pentru că vreau să fac și materiale scurte, cine intră în noul pământ și cine nu intră în noul pământ, trăind pe același pământ. Nu intră pe noul pământ cel care trăiește în mentalitate de frică, pentru că cel care își menține acest cerc al autocomplezenței și al confortului propriu este un om care stă acolo din frică, da? Nu încearcă noul de frică. Este omul care nu va evolua niciodată, nu va învăța niciodată să schieze că e frică de zăpadă, nu va învăța niciodată să înnoate pentru că e frică de apă, da? Astea sunt niște metafore, atenție, că dacă știi să înnoți, asta nu înseamnă neapărat că ești pe noul pământ, ci pur și simplu omul care trăiește din frică doar cu lucrurile cunoscute,
și acelea sunt cunoscute pentru că așa le-au spus alții că sunt, care nu au contestat niciodată ceva ca să testeze și ca să descopere care este iubirea pentru acele lucruri. Da? Una este să fac o facultate pentru că așa mi-au spus părinții, alta este să fac facultatea pentru că îmi place să studiez domeniul. Da? De acolo va ieși un doctor universitar, ceva, un profesor foarte înalt, un om cu foarte mare har. Da? Dar acela care face facultatea de dragul părinților fie va renunța pe la jumătate, fie o va termina și va profesa într-un cu totul alt domeniu. Ceea ce a fost și cazul meu. Da? Deci, atenție, oameni buni, unul trăiește din frică și va rămâne în vechiul pământ, altul trăiește din iubire. Și acum, nuanțe, pentru că îmi place să trec de la softcore la hardcore. Pentru că toată lumea spune, da, eu nu mai trăiesc cu oameni buni din frică. Hai să-ți spun ce înseamnă că trăiești în frică. Ți-e frică de pandemie, ți-e frică de vaccinare. Atenție, că eu nu sunt doar de o parte sau de alta. Una este să-ți fie frică de vaccinați, alta este să-ți fie frică de nevaccinați, dar amândouă înseamnă frică. Da? Ți-e frică de lumea în care va trăi copilul tău. Ți-e frică de ce se va alege de sistemul nostru de învățământ. Ți-e frică de viitorul aspru care tronează asupra noastră a tuturor. Ți-e frică de creșterea prețurilor. Ți-e frică de noua ordine mondială. Ți-e frică de tehnologie. Și aici o paranteză. Accept tehnologia și o iubesc. Ceea ce fac eu acum este uz de tehnologie. Da, eu vorbesc cu tine prin intermediul acestui microfon, lucru care n-ar fi fost posibil acum 20 de ani, să spunem. Astăzi îți vorbesc direct, în mod gratuit, aici pe internet, pe o platformă, da? Care își trage și ea beneficiile și care mă face și pe mine să câștig o sumă de bani și te face și pe tine să asculți pentru propriul tău entertainment sau pentru propria ta cunoaștere acest mesaj. Folosesc tehnologia. Am fost la Ikea în weekend pentru că trebuia să cumpăr o piesă de mobilier și vreau să spun așa, erau casele de marcat, coadă, erau casele self-check care fusese tehnologia nouă introdusă, care și asta a început să fie folosită și foarte aglomerată și a apărut încă o casă prin care îți poți scana produsele cu propriul tău telefon. Și bineînțeles că văzând toate vânzările de acolo, m-am dus la asta cu scanarea propriului telefon. Eram singurii clienți de acolo și am plecat prima, da? Ei au rămas furibunzi la o coadă în mentalitatea de frică, și se vor întoarce și vor perpetua această furie, spunând, am petrecut la timp la coadă la Ikea, nu mă mai duc în viața mea, în magazin de căcat, că nu știu ce, cum comentează omul, și a luat furia asta și a pus-o și în scârca prietenilor săi și tot așa s-a încărcat toată lumea de negativitate. Și trăiesc în mentalitatea de frică, aoleu, ne vom pierde locurile de muncă pentru că funcționează mașinile. Ne vom pierde locurile de muncă că funcționează mașinile, dar vom învăța să ne bazăm mai mult pe noi și vom învăța cum să ne trăim viața cu adevărat, pentru că toți oamenii care sunt cablați în acest sistem al productivității nu prea știu să-și trăiască viața. Sunt foarte mulți oameni care spun, domnule, eu sunt obișnuit cu munca, eu nu știu ce să fac cu mine când nu am de muncă. Da? Pentru că acel om este obișnuit ca roata de hamster. Alergi, muși din cașcaval. Alergi, muși din cașcaval. Dar una este să ți se oprească roata și acum ce mai fac? Da? Ei bine, mă distrez și eu acum cu voi. Fricile. Orice formă de frică, în orice domeniu vă aruncați, despre orice vorbiți cu frică, că frica de conspirații, frica de nu știu ce. Nu cred în absolut nimic. Pentru că, oameni buni, repet și o voi repeta veșnic. In God I live and breathe and have my being. În Dumnezeu trăiesc și respir și îmi port ființa. Și când ești așa, poate să vină orice transformare tehnologică și rachetele lui Elon Musk și toate chipurile, pentru că eu știu că voi fi într-o bulă protejată de bunul Dumnezeu și nu de Dumnezeul care a fost creat de mintea omului, ci de Dumnezeul care m-a creat pe mine. Acestea fiind spuse, oameni buni, noul pământ este deja aici, trebuie doar să-ți deschizi ochii sau percepția ca să percepi că ești pe noul pământ. La revedere! Pe data viitoare, rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric!